Băi, ascultă că zice tata și bagă la cap. Băi, ascultă că zice și bine, băi. E tata tot și vrea binele, băi. Bă, nu râde și vrea să vorbești acolo cu tantul. Vorbește eu cu el. Supărat, dar nu știu, te-am văzut pe nou, te-am întrebat ce ai răspuns din secă. Te-am răspuns. Păi, ce cu tine acasă? Vă fac amici? Da. Ce-i drăgostit, mă, nerușinatule, mă? Mă, fraierule, mă. Nu trebuie să avem. Păi și... Mai ai trebuie să zici și unchi. Mă, nu-i dai așa ca Alexandru Măștii, că până la urmă nu-i fată. E băiat, frate. Păi da, mă, frate, dar să îndrăgostești, trebuie să ai femei. Măcar și fata asta, și de capul ei, și de ea. Gata, vezi, ea nu-i ca lui. E român. Are alt diplomă. Ce-ai zis, mă? E român, că are alt diplomă. Facultate. Cum fi ce-o la urmă, că? Eu nu știu, frate, nu știu, nu mai, e ficiortul, nu descurcă-te, nu știu. Băi, cine este cine? Ridică capul și te la tata. Băi, nu mai râzi. Uite, mă, că dacă nu plângi. Băi, că ai un fac să Mă, dacă plângi, tu râzi. Hai de, tu râzi în fața mea, mă. Ce chestiile astea, mă? Ce rușine, mă, fraierul de care? Cum adică, cine sunt pătiți, eu nu are, nu... Băi, tu te zici mie că sunt eu. Burcași și... Vezi că am auzit că te-a bătut ăla de la colț, de la magazin, e adevărat? Și bate și lumea te bate. l-am bătut pe ăla. Băi, uite-te la mine. Băi, te-a bătut? L-am bătut pe ăla. Acum Mi-a el. bătut Fernando. Acum el te-am întrebat. I-am zis, mă, Vezi cu taxul și nimeni și bate în bătați. Bă, dar ce ți-am zis eu ție? Că ești afară de drag. Te-am zis, te duc la un sport, te duc la un sport de contact, tu nu vrei. Ce vrei să faci tu, mă, bani, că vrei să dansezi? Ce vrei să faci, mă, mâncat pe jurul ăsta? Ia-l, mă, și bagă la dans. Păi ce faci, mă? Ia unul la bătaie, ce faci? Ce să dansezi? Ce vrei, mă, mâncat pe? Hai, te duci frumos la o sală, să vadă lumea, puțin mai compat, dar nu e măcar tare cu ăsta. Băi, ascultă, și zice tactul, băi, că zici că e chini, băi. Băi, ascultă, băi. Așa, mă, înțelegi, mă? Cum mai, păi, eu și cu unchiul tău, nu am mai vreodată bătaie, mă? Câți ani avea la... Băi, și tu-i 19 ani, băi, că putea... Băi, vrei să plâng? Mă, băi, nici tu. Nici nu vom nici... Nu, ce vrei să faci cu viața? Mă, vorbești, mă, Nu, vorbești. pendici, pen că eu sunt fată, deci. Nu, vorbești. m-a bătut cu el în cauza ei. Din cauza ei. Păi, cum ai zis, mă, din cauza ei? Așa, din nou, tu iubești pe românca asta? Eu l-am bătut eu. Am găsit statelul, m-am cam foarte. Eram nevosit cu mine și am luat... Și ai gagicat-a, mă? Păi cum mă ți-o lua cu forța? Păi te-a bătut de față cu gagicat-a, mă? Băi, n-are cum să te ia niciodată cu forța. Dacă femeia trage cu tine și este cu tine, înțelegi? Dacă te iubea. N-ai cum să zici tu ca cu forța. Băi, dar fi orice româncă, băi, orice româncă ți-ai, ea mai bătut. Băi, ia lasă-l, mă, tu știi cine a fost actul, mă? Băi, a fost teroarea casierului, mă. Băi, tu ești cel mai fraier, băi! Băi, cine a fost actul, mă? Păi tu la ce ești ce ai, mă? Suflet de drăguț. Ce, mă, te-ai stricat, mă? Ce ai, mă? Învață-l, băi, cum să fii, băi. Învață-l, băi, să fii băiat, băi. Mai ține și șaptă ca la jumătate. Băi, dați șaptă jos. Pune-o în cap aici așa, frumos. Dar pune-o așa, ca băieții. Are figuri. Nici nu mai vin să mă uit la el.
Bă, și dacă stai așa să o analizezi, frate, și tu ai fost la fel ca el. Atunci ești bătrân acum, dar am trecut prin ăsta, ai înțeles? Și știu cum e și de asta iau și mă văd. Băi, nepoate. Ce faci tu, mă, dacă te îndrăgostești, mă, la vârsta asta? Băi, nepoate. Tu când ai o femeie și iubești o femeie, trebuie să o lasă public. Dacă vine înapoi la tine, fugi tu de ea. Dacă mai vine iar după tine, atunci a trăit. Ai înțeles, nepoate? Oh! Ce faci tu, mă, vezi? Ce vrei, mă, tu vrei copii barberi? Nu, mă, că să priveți, nu? Nu, mă, că vrei tu, mă. Fii atent. Bă, mă, că să trebuie țin. Bă, nu pot. Bă, nu pot. Da, nu. Fii atent. Mă, ce un copil face, alt? Un copil alt? Și a fost și la mine, nu mai zic. S-a nebit, bă, de la soare, dar la rămâne alt. Deci fii atent. Mâine scot 20.000 cash. Băi, cash. Îi pun pe masă. Și mergem și o pe aia. Ca lui Jamil în Dilsălă. Mă, vrei pe fata asta? Da. Mă, o iubești? Da. Cât de tare o vrei? Foarte. Foarte tare vrei? Da. Hai, mă, să eu luăm. Bagă melodia asta, că mă supăr tare și după aia... Nu, trebuie să facem o băuță cu noi. Ce? Tot timpul. Nu prea tare. Băi! O să bătrânească fraierul ăsta și nu mai prind. Și tu vrei să te sori. Măcar dacă dorm veșnic, dorm și eu fericit. Să știu că am fost fericit. Băiatul meu cu mi-a bătat. Băi, la vârsta ta o pachete de bani, mă fac pachete de bani, tu nu faci nimic. Toată ziua stai pe jocul ăla tău și te joci? Bă, ce joci tu? Ce ăla, mă, Fornete, ce ăla? Knockout. De cât timp te joci tu, mă, Fornete? Hai și tu o gagică pe jocul ăla? Și tot. Ce ți-am zis eu? Ți-am zis să joci Made in Alaska? Da. Nu-mi place de mine. Băi, gata, cu mâinile, gata. Băi, Mido, ascultă cu alea, fii atent. Eu nu știu ce să mai zic, mă, frate, nu mai știu. Nu mai știu bă, tu dacă va face aceeași treabă, înțelegi, mai bine îi explic. Că îi din capul în picioare, l-am văzut și cu mătura și cu cureaua. Ce pula mea să Pune-mă piciorul. Deci fii atent. Nu știu cum faci cu fata asta. Dacă tu chiar așa un bunuit, tare, tot. O să acceptăm, dar mai greu, ai înțeles? Dar nu, eu n-aș accepta. Ai înțeles? Fii atent, mâine, O aduci în casă, vedem cu fata asta, să vorbim cu ea. nu aduci acasă și vedem, da, ea nu vrea să vină și zici, este rușine și că nu știu ce. Ia, dau afară, păstră și cu ea rămâne. Cu ea rămâne. Deci, sau romul ca la mine. Dă-mă mai tare. Auzi pe rodii, băi, cum să le băi, poate ai zis? Ce?